O întrebare, nu vă supărați, ce faceți dumneavoastră aici? Facem un marș de protest. Mare pentru ce? Colegii noștri de la Sibiu, noi suntem organizațiile de tineret din toată țara, Da. venite la Sibiu într-o întâlnire a Comitetului Național de Conducere al Tineretului și am profitat de această ocazie pentru a ne exprima dezamăgirea legată de faptul că aici la Sibiu, PNTCD-ul are probleme cu sediu. Ok. Și bineînțeles că susținem în acest protest noi tineretul, nu numai organizația de tineret județeană în Sibiu, ci și pe doamna Minerva Grama, care este președintele organizației județene de seniori de la Sibiu și bineînțeles susținem PNTCD-ul, care merită să aibă un sediu în orașul Deci Sibiu. un partid istoric care a făcut istorie pentru România, într-un oraș care este condus de un conațional de origine germană, nu? Se luptă în acest moment în țara lui să obțină un sediu. Da. Felicitări și vă dorim succes! Mulțumim! Și la mai mare!